Gândește-te la glutatiон ca la un supererou care trăiește în fiecare celulă din corpul tău. El te ajută să curezi toxine, să lupți cu stresul, poluarea, fumatul, mâncarea nesănătoasă și alți dușmani ai sănătății. Cum funcționează? Neutralizează lucrurile rele din corp. Iar de fiecare dată când face acest lucru, adică se luptă cu toxinele sau radicalii liberi, se oxidează, devine obosit. Imediat după, corpul îl reîncarcă și îl face din nou activ cu ajutorul unor vitamine și minerale care susțin această reîncărcare. Dar, dacă ai prea mult stres, toxine sau ești bolnav, corpul nu mai produce suficient glutation. Un supliment cu glutation îți poate mări capacitatea de protecție a corpului și te poate ajuta să te simți mai bine și mai energic. Gândește-te la glutation ca un aspirator care îți curăță corpul, iar la supliment ca un aspirator suplimentar sau mai performant care te ajută în momentele în care ai nevoie.